Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Ca să semănăm semințele noastre pentru a produce răsaduri, trebuie să efectuăm câteva proceduri. Prima procedură este pregătirea substratului. Acesta se poate cumpăra gata pregătit sau putem să îl pregătim chiar noi în condiții de casă. Despre pregătirea substratului pentru răsaduri am un video, vă las linkul în descriere ca să îl puteți viziona mai târziu. 2. Trebuie să pregătim acele vase în care vom semăna. Putem folosi pahare de plastic, alveole, ghivece, jardiniere, pahare sau găletușe de la produse lactate, sticle de plastic tăiate în două și găurite în partea de jos și așa mai departe. După ce am pregătit aceste vase, trebuie să le umplem cu substratul nostru. Este a treia procedură. Următoarea procedură este udarea substratului și abia atunci putem semăna semințele noastre și pe urmă iarăși le acoperim cu un strat subțire de substrat, acel substrat pe care îl avem pregătit. Iată câte proceduri trebuie să efectuăm noi atunci când dorim să semănăm semințe. Însă există o metodă mult mai simplă și mult mai rapidă. Atunci când cumpărăm pastile de turbă sau pastile cu turbă și acestea sunt foarte repede gata de folosire și foarte ușor de folosit. Așadar, la cerințele dumneavoastră, astăzi vom vorbi despre folosirea pastilelor cu turbă și am să vă spun care sunt avantajele folosirii acestora și cum se folosesc ele. În primul rând, pastilele cu turbă se pot folosi atât pentru producerea răsadurilor, cât și pentru înmulțirea plantelor perene prin butaș. Dacă m-ați urmărit, ați văzut că într-un video v-am arătat cum se poate înmulți dafinul prin butaș și atunci am folosit pastile cu turbă. De asemenea, vă las linkul în descriere ca să îl puteți vedea. Aceste pastile cu turbă, pentru ce au fost create și care a fost scopul lor și din ce sunt făcute? Pastilele cu turbă constau din turbă presată și învelită într-un înveliș din material nețesut și acest material susține forma acestei pastile, adică turba din interiorul acestui înveliș nu se împrăște și rămâne întotdeauna în interiorul acesteia. Și învelișul ăsta este destul de puternic ca să poată menține această pastilă. Dacă astăzi nu vă voi recomanda niciun producător, ci doar vă voi spune care sunt avantajele folosirii acestor pastile și vom presupune că acele pastile pe care le-ați cumpărat sunt de calitate și descrierea următoare pe care o voi spune este descrierea unor pastile de calitate. Pastilele de calitate conțin turbă foarte bună, aceasta este de calitate, este liberă de boli și de dăunători, este îmbunătățită cu micro și macroelemente și de asemenea este tratată cu fungicide ca plantele noastre, ca răsadurile noastre în prima lor perioadă de viață să fie protejate împotriva atacurilor patogenilor. Așadar, ele nu se vor îmbolnăvi. Și care sunt avantajele? Avantajele folosirii acestor pastile sunt următoarele. 1. Ne trebuie foarte puțin timp ca să semănăm semințele noastre. O pastilă este gata doar în 5-10 minute și deja aceasta se poate folosi fără niciun efort din partea noastră. 2. Ele sunt foarte compacte și dacă le comandăm, să zicem, la un magazin online, atunci costul transportului va fi unul scăzut, comparativ cu costul transportului pentru saci de turbă. Aceștia sunt grei și știm că costul transportului în acest caz este mai ridicat. Următorul avantaj este că turba din aceste pastile este afânată, ușoară și permeabilă. Și atunci plantele noastre, atunci când vor crește, se vor simți confortabil. De asemenea, ele fiind permeabile și acel înveliș de asemenea este permeabil, este foarte ușor de udat atunci când va fi nevoie și o perioadă, să zicem, cam o săptămână și jumătate, nu este nevoie să le udăm, pentru că
acea umiditate se menține perfect în acea pastilă. Turbă menține foarte bine umiditatea și în cazul acesta plantele noastre nu vor simți nevoie de apă foarte des. Atunci nu va fi nevoie să le dăm foarte des. Udarea pastilelor se poate efectua printr-o simplă pulverizare. De exemplu, avem o sticlă cu pulverizator și atunci pur și simplu pulverizăm pastilele pe partea laterală și în cazul acesta, dacă este nevoie, doar de puțină apă și atunci ele vor fi ușor hidratate. Sau pur și simplu vom turna în acea tăviță în care se vor afla aceste pastile, vom turna apă și pastilele vor absorbi atâta apă de câtă este nevoie și surplusul de apă se poate pur și simplu arunca. În cazul acesta este de asemenea foarte ușor să ne udăm plantele. Iată, dragi prieteni, acestea sunt avantajele. De asemenea, atunci când transplantăm răsadurile noastre în vase mai mari, ele se vor simți confortabil, rădăcinile nu vor fi rănite la transplantare pentru că acel disconfort pe care îl vor simți plantele noastre va fi unul minim. Și în cazul acesta, cu siguranță vom câștiga între 6, 8 sau chiar 14 zile față de acele cazuri în care noi repicăm răsadurile noastre. Dacă, de exemplu, dacă semințele au fost semănate într-o răsadniță comună și pe urmă plantele noastre, răsadurile noastre au fost repicate. În cazul acesta, planta va avea nevoie între 10-14 zile ca să își revină. În cazul folosirii pastilelor cu turbă, această neplăcere dispare din start. Așadar, acestea sunt avantajele. Acum, cum se pot folosi aceste pastile? Aceste pastile se pot cumpăra ori la cutie, ori la bucată. Dacă le cumpărăm la cutie, de regulă o cutie conține câteva mii de bucăți în funcție de mărimea acestora. Mărimile pastilelor pot fi diferite, 24 de mm, 33 de mm, 40 de mm, depinde ce preferați dumneavoastră. Și în cazul acesta puteți alege pastile mai mici pentru plante cu rădăcină mai mică și pastile puțin mai mari pentru plante cu rădăcină mai mare și pentru acele plante care dezvoltă mai repede rădăcină. De asemenea, aceste pastile sunt foarte bune pentru producerea răsadurilor de flori și în cazul acesta chiar putem semăna câteva semințe într-o singură pastilă, pentru că sunt anumite flori care, de exemplu, rezistă foarte bine la repicare și în cazul acesta ele nu suferă atât de mult și atunci chiar putem semăna câteva semințe într-o singură pastilă. Atunci când vorbim de roșii, ardei, vinete, castraveți și alte legume, în cazul acesta totuși v-aș sfătui să semănați câte o singură sămânță per pastilă, ca să nu fiți nevoiți pe urmă să eliminați acele plante care sunt în plus. Așadar, iată așa se procedează cu aceste pastile. Le-am cumpărat și atunci trebuie să avem o tăviță, de exemplu, în care vom așeza aceste pastile. Le așezăm în tăviță și turnăm peste ele apă. Se recomandă ca apa să fie călduță, pentru că în cazul acesta pastilele se vor umfla mai repede, vor absorbi mai repede apă. Și iată că peste 5-10 minute, în funcție de mărimea acestor pastile, ele sunt gata de folosit. Și pur și simplu semănăm semințele noastre în acestea și le acoperim ușor cu acea turbă care se află pe marginea pastilelor. Și în cazul acesta, toată procedura este terminată. Acoperim pastilele noastre cu o folie de plastic sau se pot cumpăra seturi care constau dintr-o tavă, pastile și un capac de plastic transparent. Dacă ați cumpărat acest set, atunci treaba este rezolvată. Dacă nu aveți un set, atunci puteți să folosiți folie de plastic transparentă și le puneți la un loc cald, la acea temperatură de care este nevoie în funcție de cultură pe care ați semănat-o și așteptați ca plantele dumneavoastră să răsară și pe urmă dați jos acea folie sau acel capac. Este extrem de simplu. Atenție! Atunci când am observat că
rădăcinile plantelor noastre deja dau pe afară, adică ies la suprafața acelei pastile, este un semn că a venit momentul să le plantăm în pahare mai mari, în vase mai mari. În cazul acesta, pregătim un substrat, cum se pregătește acesta noi deja știm, și alegem vase mai mari în care pur și simplu să plantăm răsadurile noastre cu pastilă în care se află acestea. Există, producătorii spun că acel înveliș nu se dă jos, pentru că rădăcinile plantelor cresc foarte bine prin acel înveliș și da, este adevărat, pentru că am încercat să plantez cu acel înveliș și nu s-a întâmplat absolut nimic. Plantele s-au dezvoltat în continuare, pe urmă rădăcinile au ieșit afară și s-a văzut clar că acel înveliș nu este un impediment pentru creșterea rădăcinilor răsadurilor noastre. Alții spun că mai bine să îl dăm jos. Depinde probabil și de culturi. La roșii, ardei și vinete nu a fost cazul. Atunci când am transplantat împreună cu dumneavoastră butașul meu de dafin, atunci totuși am dat jos acel înveliș, pentru că rădăcinile dafinului totuși sunt puțin mai sensibile. Așadar, puteți să-l dați jos sau puteți să îl lăsați acolo. Atenție însă, dacă îl dați jos, mai bine să aveți grijă, foarte mare grijă la rădăcini, ca să nu le răniți. Și pe urmă, după ce le-am transplantat, le îngrijim în continuare. Cum să le îngrijim? Iarăși, deja știm, vă las linkul în descriere, puteți vedea, am câteva video, nu unul singur, am câteva video chiar și de anul trecut. Acolo s-a vorbit despre producerea și îngrijirea corectă a răsadurilor. Așadar, dragi prieteni, ați văzut cât de ușor este să folosim pastile cu turbă. Nu vă faceți griji, pentru că am auzit de la câțiva grădinari că ei au folosit o singură dată aceste pastile și au avut rezultate negative. Nu știu unde s-a greșit sau poate pastilele nu au fost de calitate, aici nu mă pot pronunța pentru că nu cunosc aceste lucruri, însă la mine a ieșit chiar din prima și deja de câțiva ani de zile eu folosesc aceste pastile cu succes și chiar îmi place foarte mult, pentru că, la fel ca și mulți dintre dumneavoastră, atunci când vine perioada semănatului, afară este destul de rece și de aceea semănatul răsadurilor, viitoarelor răsaduri, se efectuează în casă. Și ca să nu avem micile neplăceri, să nu avem de strâns după noi, mult mai ușor și mult mai sigur este să folosim aceste pastile. Dragi prieteni, sper că acest material v-a fost de folos. Lăsați un like la acest video dacă considerați că acesta este interesant și util și pentru alți grădinari. Abonați-vă la canalul meu dacă nu v-ați abonat până acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Iar eu vă aștept în comentarii ca de obicei, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!